Merită să-i cunoaștem! Dragi prieteni, invitații rubricii Merită să-i cunoaștem sunt o mică parte din membrii clubului Suimania, Katia și Cezar Maidanski și Horațiu Sacaliș. Ei sunt însoțiți de coordonatoarea acestui club, doamna Ligia Medrea. Bine ați venit la Sesam! Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Vorbim astăzi despre înnot, dar pentru început, haideți să aflăm câte ceva despre clubul Suimania. Clubul Suimania a luat naștere în 2017 dintr-o pasiune pe care am avut-o de mică. Am fost sportivă de performanță și ne-am dorit împreună cu doi reprezentanți ai notului Masters 25+, să înființăm acest club, să inițiem copii în performanță, să inițiem în not, să-i perfecționăm și iată am ajuns de la o pasiune Masters la o pasiune și pentru cei mici. Unii dintre ei au venit aici și reprezintă clubul și obțin rezultate. Am pornit de la zero și am ajuns la rezultate foarte frumoase cu toți membrii înscriși în acest club, iar ultimii care ne-au bucurat și ne-au făcut foarte fericiți în ultimele 2 weekenduri sunt copiii de 10, 11 și 12 ani care au participat la campionatele naționale, etape regionale, copii 10-11 ani, respectiv cadeți 12-13 ani. Înainte de a le da cuvântul și micilor invitați, aș vrea să ne vorbiți puțin despre acest sport, înnotul. Care sunt beneficiile acestui sport? La ce ne ajută? Notul este unul dintre sporturile cele mai importante, deoarece îți poate salva viața în primul rând. Dacă știi să înnoți, oricând ai un incident la mare, te plimbi cu barca, cazi în apă, te poți descurca în mediul acvatic. Dacă nu știi să noți, din păcate, riscurile sunt mari și poate avea consecințe grave până la deces. De aceea este foarte important ca acest sport să fie practicat până la 10 ani, copiii să fie inițiați în acest sport. Este mult mai ușor să învețe notul la vârste fragede decât la vârste mai înaintate. Inițiez și adulți care la 30, 40, 45 de ani n-au notat niciodată, sunt cu fobie de apă, au fost la limita înnecului sau alții care au probleme lombare, cifoză, scolioză, cărora le-a fost recomandat notul și le este mult mai greu la vârstă mai înaintate să învețe acest sport. Împreună cu schiul, din sporturile care trebuie învățat de mici. Pe lângă aceasta, și la inițieri, ei se cunosc, au posibilitatea să-și dezvolte relații cu alți copii, socializează, le dezvoltă foarte bine musculatura, aparatul respirator, aparatul cardiac până la urmă. Ei trebuie să-și coordoneze mișcările brațelor, ale picioarelor împreună cu mișcările respiratorii. Este un sport complex și cu beneficii multiple asupra sănătății și a dezvoltării cognitive până la urmă, pentru că este un sport în care trebuie să gândim. Pentru cei care aud pentru prima dată de clubul Suimania, te mai poți înscrie la acest club? Cum se procedează? Cursuri de inițiere avem luni, miercuri și vineri la bazinul olimpic UTCN, la complexul UTCN, iar de săptămâna viitoare vom începe cursurile și la bazinul din Grigorescu. Pentru partea de perfecționare, performanță, acolo deja se face selecția din cursurile de inițiere. Bineînțeles, trebuie să fie și copiii doritori și trebuie să aibă și acel plus ca să meargă mai departe. În ceea ce privește performanța, există și o grupă de performanță de care vă ocupați. Exact, coordonez această grupă de performanță. L-au ca și antrenor și pe Garin Hadrian, care îi acompaniază în aceste antrenamente dificile de multe ori și care îi însoțește și la competiții. V-ați întors recent de la o competiție la care ați participat cu câți copii din club? Acum 2 săptămâni am fost la campionatele naționale, etapa regională copii și am avut 3 sportivi de 10 și 11 ani. S-au calificat toți la etapa următoare, campionatele naționale care vor avea loc în vară, la Brașov pentru copiii de 10 ani, respectiv Pitești pentru cei de 11 ani. Iar weekendul trecut am fost tot la campionatul național, etapa regională pentru cadeți 12-13 ani. Am fost cu 5 copii, 3 dintre aceștia și-au realizat baremul de participare la naționale și vom merge cu ei la Târgoviște în vară, în iulie. Felicitări pentru rezultatele obținute și haideți să cunoaștem o parte din acești campioni. Pot să vă spun campioni? Da. Cine sunteți voi? Eu mă numesc Mureșan Maidanski Katia Maria, am 9 ani, voi face 10 și am participat la campionatul național, etapa regională, de copii 10-11 ani. Și ai ocupat locul? Și am ocupat locul 1. Felicitări! Mulțumesc!
Eu sunt Sacaliș Horațiu Sebastian, am 10 ani, voi face 11 ani în anul ăsta și am luat 2 medalii de locul 2 și 2 medalii de locul 1 la Târgu Mureș. Felicitări și pentru tine, Horațiu. Eu mă numesc Mureșan Maidanski Cezar Mihai, am 11 ani, am participat la campionatul național etapa regională cadeți, voi împlini 12 ani în 20 august și sunt foarte fericit să mă aflu în prezența voastră. Și noi suntem foarte fericiți să te avem ca și invitat. Și acum haideți să aflu și să afle și ascultătorii noștri cum ați descoperit voi notul. Voi sunteți curajoși, nu vă e frică de apă? Eu am descoperit notul la vârsta de 3 luni. Așa de repede! Da, și a devenit o adevărată pasiune pentru mine de când am fost mic. Iar acum, de la vârsta de 10 ani, am început să practic performanța, care mi-a adus niște beneficii. De exemplu, mă pot relaxa, pot să mă concentrez mult mai bine. În apă, când mergeam și de la 5 dimineața, mă trezeam, îmi repetam, de exemplu, lecție de la biologie, istorie, geografie. Când înnotai, tu repetai lecția la istorie? Da, notul mă ajută să mă concentrez, cum am zis adineauri, și mi se pare un sport care te dezvoltă și fizic și psihic. Cezar, dar nu depui efort în momentul în care ești în bazin și trebuie să-ți faci lungimile de bazin? Ba da, depun și efort, dar pot să îmi despart gândirea, de exemplu, în 2 locuri. Adică pot să vizionez un film în timp ce citesc și o carte. Pot să fiu atent la școală în timp ce și scriu. Cum am zis adineori, că îmi repet lecțiile când înot, deoarece am practicat și aritmetica mentală, care nu este matematică, cum mi se zice aritmetică, ci este sport al minții care te dezvoltă și cognitiv pe partea cerebrală stângă și dreapta a creierului. De exemplu, mâna dreaptă este conectată la partea stângă a creierului, iar mâna stângă la partea dreaptă a creierului. Practic, tu ai învățat să îți folosești ambele emisfere. Da. Katia, pentru tine notul ce înseamnă? Hai să le spunem ascultătorilor noștri că tu și Cezar sunteți frați. Oarecum Cezar te-a impulsionat? A fost un exemplu pentru tine? Da, Cezar a fost un mare exemplu pentru mine, pentru că el mereu îmi spunea și mă motiva că pot și că o să reușesc la un moment dat să-l ajung și poate chiar o să-l și depășesc, pentru că el este mai mare ca mine. Ce le-ai spune copiilor cărora le e frică de apă? Le-aș spune că nu ți se poate întâmpla nimic, dar trebuie să ai încredere în antrenor și că apa nu îți poate face rău. Și să nu intre în apă dacă nu știu să înnoate în locuri nesupravegheate. Da. La antrenamentele pe care voi le faceți, ce ți se pare ție cel mai greu? Mie mi se pare foarte greu când fac 30 ori 100 plecare la 1,35. Poate ne explică doamna antrenor Da. ce înseamnă acest lucru. Sportivii au un anumit timp pe care îl scot în concursuri și pentru a progresa trebuie să le scădem timpii de plecare. Adică Katia înnoate un 1,14 liber și face plecări la 1,35. Deci pentru ea este un efort acest exercițiu. Pentru Cezar are plecările la 1,30. Cezar a notat 1,07 un weekend care a trecut. A obținut medalia de bronz. Și mie mi se mai pare greu acest exercițiu pentru că 100 nu este pasiunea mea. Care e pasiunea ta? Mie îmi place mai mult ce e peste 100, 200, 400 probele lungi. Horațiu, tu cum ai descoperit înnotul? Eu am descoperit notul la vârsta de 4 ani. Eu aveam foarte multă energie și atunci mi-am găsit... Nu știa mama și tata ce să facă cu tine, fiind foarte energic. Și mi-am găsit și eu sportul la care mă pricep cel mai bine să-l fac. Și atunci, la vârsta de 4 ani, m-am dus la not și mi-am găsit și sportul la care mă pricep și atunci, după câțiva ani, am început să am o mică durere de spate și de un an am început să practic notul de performanță. Și acum ai? 10 ani, anul ăsta fac 11 ani și sunt foarte bucuros să am pe antrenorii mei care cel mai mult mă susțin și pot să am încredere la antrenamente. Cum sunt antrenorii? De exemplu, antrenorii noștri ne motivează, ne spun mergeți mai tare, mergeți mai încet, faceți corect tehnic.
mai strigă la noi, dar nu că ne ceartă, ne motivează într-un fel. Ce ar mai trebui să știe copiii despre not din punctul vostru de vedere? Ar trebui să știe că dacă vor să practice notul este un sport greu, dar la bază, dacă îți place și vrei, trebuie să știi că este foarte multă muncă. Nu-i ceva să te sperie notul. Dacă ai ca și mine foarte multă energie, în vreo o oră jumătate, 2 ore, deja ți se duce toată energia și mai mult te și relaxează și te și calmează. Tu ți-amintești de prima experiență cu apa? Da, la 4 ani... Și cum a fost? M-am speriat că nu știam exact despre ce e vorba și nu aveam nici antrenorii pe care acum am. Erau mai... nu știau să-mi explice. Eram și micuț, într-adevăr. Tu ești din Cluj? Nu sunt din Huedin. Vii la club? Da. De câte ori pe săptămână îți faci timp? Depinde cam ce program avem. Acum cam în fiecare zi ar trebui. Timpul îți permite să vii și la club, să mergi și la școală, să-ți faci și temele și absolut tot? Da, de exemplu ca și Cezar. Mă trezeam într-adevăr puțin mai devreme. La 4:45 mă trezeam, la 5 ieșeam din casă, la 4:45 deja eram la bazinul olimpic cu Teceniu. Iar la 6 intream în apă, făceam o oră și plecam spre școală. Iată un drum iarăși 2 ore și ceva către școală. Cam mai ceva. Nu e ușor. Despre stilurile care se practică în not, ce am putea să spunem? Se practică crawl-ul, spatele, brasul, fluturele și mixtul. Mixtul este una dintre cele mai grele stiluri, având toate procedeele în el. În mixt se începe cu fluture, apoi urmează spatele, brasul și crawl-ul. Voi practicați toate aceste stiluri? Da, de exemplu, joia practicăm mixtul, în celelalte zile practicăm spate, braț, fluture și crawl. Care dintre aceste stiluri sunt mai complicate pentru tine, Katia? Fluturele și brațul, pentru că nu sunt așa de experimentată pe ele și nu am destulă forță în brațe încă. Horațiu? Problemele mele care nu prea plac și care nu mă prea pricep extrem de bine îi tot așa fluturele și brațul. Eu sunt mai pe probele alea scurte, de exemplu 50 de metri și 100 de metri și sunt la procedeele, spate și crawl. Cel mai bine mă pricep. Doamna Ligia Medrea, dacă ar fi să ne explicați un pic despre stilurile acestea de not pe care copiii le învață, ce ar trebui să știe părinții? La inițieri începem cu crawl și spate, iar pentru copiii care vor perfecționare trecem pe celelalte stiluri, fluturele și respectiv brațul. Învățarea celor 2 procedee pe care copiii, Katia și Horațiu, li se par mai dificile, într-adevăr este o mișcare simultană de brațe și de picioare, trecem de la o mișcare crawl spate, brațele alternative la una simultană, e destul de greu și atunci aici trebuie să ne concentrăm mult mai mult. Dar nimic nu e imposibil. Ei au demonstrat. Cezar e mare specialist în cele 4 procedee, brațul mai trebuie să perfecționeze un pic pe forță, în brațe, dar e o probă care îi place, se gândește să noate 400 mix, care este o probă foarte, foarte, foarte grea. Și el, distanțe lungi, 200-400 liber, 100 spate, dar mai degrabă 200 spate îi plac. Horațiu, specialist pe spate și crawl, nu noată rău nici fluturele, e modest. Brațul și l-a ameliorat, iar Katia a luat aurul la mixt. Ea a notat 4 probe, a luat 4 medalii de aur. 200 mix, 200 liber, 50 liber, 50 spate, deci le noată, dar sunt modești. Și vreau să reamintesc că ei fac performanță de 1 an și un pic. Cu atât mai mult aveți, iată, toată admirația mea pentru rezultatele pe care le-ați obținut într-un timp atât de scurt. Mulțumim! Unde visați să ajungeți? În ceea ce privește notul. Eu visez să ajung la Jocurile Olimpice de not, dar trebuie să ajung să-mi fac niște bareme care sunt cam grele pentru mine. De la 14 ani zice antrenoarea mea că la europene, de la 15 ani la olimpiadă, iar apoi mai vin tineretul, seniorul și masterul, care cuprind niște vârste anume, cum sunt eu, 12-13 ani cadeți, cum este Horațiu și Katia, 10-11 ani copii. Vârstele imediat se apropie. Mai ai un pic de timp pentru a te pregăti pentru toate aceste competiții și la cât de ambițios te știu eu, Cezar, cu siguranță că o să te vedem și la Olimpiadă. Sper cât de tare să ajung în 2028. Ți-ai și calculat
Mi-am calculat timpii, rezultatele, performanța de zi cu zi și aștept să particip în 2028. Aș vrea să scot pe 200 liber 1,44. Horațiu, care este visul tău? Visul meu e să trec de etapa europeană și de acolo încolo la următoarele concursuri ca să-mi demonstrez eu mie că pot să fac. Katia? Eu acum visez pentru 200 metri liberi pentru că este proba mea preferată și vreau să depășesc recordul pe 10 ani anul ăsta. Încă nu știu ce vreau când o să fiu mai mare pentru că sunt acum destul de mică să mă gândesc ce vreau să fac când voi fi la 14-15 ani. Mai este timp. Cezar este foarte organizat și și-a stabilit foarte bine punctele pe care le are de atins. V-ați făcut inventarul la medalii? Da, de exemplu, mi-am propus să fac un fel de etajeră unde mi să-mi pun medalii. E în curs de proiect etajera? Da. Cezar, ai făcut un inventar al lor? Am 21 de medalii și o cupă pentru cea mai bună performanță de 11 ani de la Fly Kick din Baia Mare. Katia? Și eu am vreo 40 de medalii, nu pot acum să le număr. Eu cam la toate concursurile am avut medalii și am primit de la concursul lui Cezar amândoi o etajeră unde să ne punem medaliile și acolo noi ne-am planificat să ne punem medaliile mai importante. Ce se întâmplă atunci când nu obțineți premiul pe care l-ați dorit? Pe mine personal nu mă interesează extrem de mult medalele, trofeele. Îmi place, mă bucur și îmi place pentru ce am muncit, timpii pe care îi scot. Timpul este esențial. Da. La fel și la mine, trebuie să îmi scot cel mai bun timp. De exemplu, acum este, să zicem, 2,20 pe 200 liberi. Dacă merg 2,19 și nu iau medalia, nu e nicio problemă. Mi-am făcut new best într-un fel. Katia, ce se întâmplă dacă nu câștigi la o competiție pentru tine? E dureros, dar așa e pentru toți sportivii cu timpul. Timpul contează la orice probă, dar nu medalia contează, cum au spus și băieții. Dacă nu-ți îndeplinești timpul, se poate tot să iei medalii, doar că tu ești trist pentru că nu ți-ai făcut new best. Dacă ar fi să prezentăm ascultătorilor noștri o zi din viața voastră, cum ar fi, Katia? Ne trezim la 5 pentru bazin, la 6 suntem în apă până la 7:30, apoi începe școala, depinde la ce școală suntem, că la unii începe la 8, la unii 8:15, unii 8:30. Plecăm de la școală, iarăși ne ducem la antrenament, doar că de data asta 2 ore stăm, facem uneori și forță, apoi ne ducem acasă, ne facem temele și ne băgăm în pat pentru următoarea zi la fel. Pentru ce competiție vă pregătiți? Ne pregătim de naționale care se vor desfășura în vară, iar acolo ne putem califica pentru alte naționale din iarnă și eu unul mi-aș dori foarte tare să particip la toate concursurile și să nu fiu descalificat, că după mă voi întrista un puțin, dar mă va motiva mai tare pentru că știu că o să am o nouă oportunitate la care aș putea să mă concentrez mai tare și să mă calific. Horațiu? În vara asta mă pregătesc pentru naționalele din anul acesta, să-mi demonstrez eu mie că sunt la un alt nivel. Am trecut peste un nivel și ajung la nivelul care aproape mi l-am îndeplinit. Cum am zis eu, vreau la europene. Voi munci în aceste 2 sau 3 luni, cât voi putea eu, pentru acest concurs. Katia? Toți ne pregătim pentru naționale, cum au spus și băieții, și tot așa ca ei, vreau să îmi scot timp mai bun și să mă antrenez cât pot eu, să dau tot ce pot la antrenamente și să încerc să mă concentrez doar pe antrenament ca să fiu mai atentă și să pot depune mai mult efort decât
când aș vorbi cu colegii mei în pauză și mi-aș pierde răsuflarea. Mie nu rămâne decât să vă doresc succes pentru competițiile Mulțumim. următoare, putere de muncă pentru că veți avea nevoie să vă treziți cu bună dimineața și să fiți la bazin, să exersați, să reușiți să obțineți locurile pe care vi le doriți. În final, aș vrea să vă rog să transmiteți un mesaj ascultătorilor emisiunii. Vă mulțumim pentru că ne-ați ascultat și vă dorim o audiție plăcută în continuare. Horațiu? Mulțumim că ne-ați ascultat și nu ați dat cum ar fi peste noi, cum ar fi să nu ne ascultați. N-ați închis radioul, Da. ați avut răbdare. Și cam atâta. Katia? Eu tot așa le mulțumesc ca și băieții și îi invit să încerce să înnoate, să vadă și ei cum e și dacă nu le place să continue cu alt sport, să treacă peste, doar că așa i-ar ajuta în viață sportul acesta. Să încerce totuși să vadă cum e la not. Vă mulțumim foarte mult că ne-ați invitat, că ați avut răbdare să ne ascultați și vă așteptăm la bazin să învățăm împreună, să notăm. E un sport frumos, e un sport care vă dezvoltă și pe care merită să încercați să-l practicați, atât la vârste fragede, cât și la vârste mai înaintate. Mulțumim frumos!